Hei, salut, sunt Amazco și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm din nou GTA 5 roleplay și astăzi, cum vedeți, aici mă aflu într-o parcare, deoarece în acest cartier e foarte periculos și dacă mă văd, ia pac, pac, așa trag după mine. Așa că m-am ascuns puțin aici și să vă arăt puțin mașina mea nouă. Asta e un Volkswagen Golf 6. Din Golf 6 din 2018 și vreau să vi-l arăt așa să vedeți cum arată. Îmi place la nebunie cum arată. Ia uitați în față. Pou, arată ca un Golf 8 sau 7, ceva de genul. Și ia uitați mai ce, îmi place culoarea, că e portocalie. Oricum o să mergem să mai facem geamurile, fumurii și așa mai departe. Cum vedeți, am roți de iarnă. Mamă, 6 trebuie să le schimb. Man. Și da, un interior arată ceva de genul, să vă arăt imediat. Ok, your girlfriend likes this. Ok, deci fata, prietena ta arată cam ceva de genul ca mașina mea. Oricum e mai frumoasă mașina mea. Zoo, și ceva de genul arată în interior. Bro, uitați numai ce. Vreau să spun că am prins 200 ceva la oră cu ea. Trebuie să am mare grijă pentru că permisul nu l-am de ceva, de mult timp. Zoo, să mergem puțin să o facem într-o altă culoare, sau o să mai modificăm ceva la ea și după o să mergem, o să vedeți unde o să mergem. Zo, actu, șaiscom. Let's go, m-am zis curios. So, ne punem centura și let's go, guys. Bum. Zo, unde putem să ne facem noi mașina? Mamă, deci tipii ăștia de aici, din cartierul ăsta, vreau să spun că au niște mașini. Da, au mașini bune, vreau să vă spun. Și eu am mașini bune. Am făcut accident? Das kann doch nicht wahr sein. Tu. Alo, alo. Domnule, am făcut și eu un accident aici, nu te supra, m-a pus. Putem face ceva cu accidentul ăsta sau... Eu sunt mecanic. Tu ești mecanic? Uite, am pierdut controlul volanului. Ascultă puțin. Ai bani să plătești? Da, normal, bani am. Da, hai că... Mă, deci stai, am pierdut controlul volanului când am intrat în tunel. Și am intrat pur și simplu în acest... în acest tavan aici, mai nu frese. Și mașina e nouă, mă, e un Golf 6. Frumoasă mașina. Mhm, Golf 6 din 2018, bro. Frumos, cât costă? Am luat-o la mâna a doua, știu că am luat-o cu 18 milioane. 80 milioane. Gata? Nu. Stai așa un pic. A pornit, nu? Cu mașina, foarte bine. Mersi mult, mersi mult. Cât mă costă afacerea, dacă nu te speri? Cât vrei tu? Pff, nu prea mă cunosc eu cu banii așa prin orașul ăsta, dar spune așa o sumă dacă... Păi de-aia ți-am zis cât vrei tu, bro. 200 de mii? Da, bro, ți-am zis că... 200 de, nu? 200 de mii. 200, ok. Te rog, ce ne pil, te rog. 8126. Îi dăm 200. Jo, mulțumesc foarte mult, și ai un an nou fericit, Zorez, cu familia ta alături de tine și poate ne mai vedem. Unde ai secția, dacă nu te speri? Ce secția? Secția de mecanic, pentru că o să mai vin la tine, uite. Eu lucrez pe cont propriu. Pe cont propriu ești, am înțeles, foarte bine, uite, mergi cu mașina, îți mulțumesc foarte mult, să ai o zi frumoasă, pa, pa. Domne, de ce stați în mijlocul drumului, domne? I-am dat 200 ori. Mergi mai departe, mă, că trebuie să dau stânga și mergi mai departe. Ce vrei, mă? Mă,
moștenire, deci mă omoră, deci dacă... Mamă, deci trebuie să avem mare grijă pentru că tipii ăștia mă omoară dacă mă văd. Hăpși. Bun, mi-a făcut mașina, trebuie să avem mare grijă acum, mergem să o facem. Gen, mergem să-i punem altă culoare, numai că o să mergem în altă parte din cauza... Acolo e cartierul periculos sau o să mai mergem o dată pe partea aia să vedem dacă putem merge să o facem într-o culoare, n-ai mai sexy, you know what I mean? Let's go! Dacă vă plac videoclipurile de genul, apăsați pe butonul de like. Zou! Ăla-i tipul, cred că. Sau? Aici e mort. Uuuu, ce crimă s-a întâmplat aici cu tăi în gură, să-i fute, unde stii? O, da, mă. Da. Ia, crimă originală s-a întâmplat aici. Ciciul 182, ia zi vă rog. Nu știu de ce tot cad sub mapă și după mor. Ia uite mă, la om. Gen, nu știu, dacă poți să mă ajut, poți să mă lași să mor, dacă vrei, dar nu știu ce îmi zici. Dar vorbește cu tovarășul tău să-l duc la... Da, da, mă, lăsă să-mi fac merțan. Mă, ieșiți afară, mă. Jos, spoiler, ce spoiler... Ieși ăștia cu golful, ieși afară. Mă, mă, lăsă să-mi fac și eu golful ăsta sau ce pana mea? Bă, dar tu mă vezi că ăsta înăuntru. Păi eu am intrat primul, mă, eu am venit și după tu ai intrat. Bă, taci un pic, ieși afară. Zi, ieși afară. Uite, bă, ăsta nu face, și ăsta face scotul. Da, mă, gata, dați-mă. Trebuie să-i lăsăm pe tipii ei să-și facă golful acolo. Ia să vedem mai departe ce s-a întâmplat aici. Nu vă supărați, în legătură cu accidentul aici, ce s-a întâmplat mai exact, ca să știu, pentru presă. Mă duc la presă și să-i... Ce accident? Nu știu dacă ai văzut, aici s-a întâmplat un accident. Vreau să știu și exact ce s-a întâmplat, ca să știu, mă duc la presă, you know? Ca să... Da, I know. Deci, by the way, aici s-a întâmplat un mare accident, un domn a murit și tu te naibii mai repede. Să-mi spui la presă, hai, lasă-mă naibii în pace. Bă, căpioară, bă, ieși mă mai repede de acolo, mă, că vreau să-mi cumpăr, să-mi fac și o mașină aici cu tăi în gură. Mai nu, fresh light, te vizam că... Bă, dar ieși mă afară, mă. Bă, dar ieșiți afară, mă, vă știți handicapat. Scuze-mă, pane, scuze-mă. Bă, ieși afară. Mă, dar trebuie mă să-mi fac ce mașină aici, cât pula mea stai acolo, mă. Nu treci până la mă, poți duce și pe mine până la un garaj? Haideți, nu că... La garaj? Da, la un garaj, că mașina mea s-a stricat acolo, am făcut o pană, a făcut un gură de... Hai, mamă, ce nervi am. Și aici nu pot să mai iau altă mașină din cauza că înțelegi prea... Man. La un garaj deluxe, te rog, la un garaj mai deluxe, pentru că mașina mea e golf. Imediat. Man, ce s-a întâmplat acolo? Un accident grav, nu? Posibil. Hai de capul meu, ce accident acolo. O fi morți? Cred că da, că erau vreo două mașini de ambulanță. Sper să nu mai fie nimeni înăuntru, sper să... La poliția unde-i? Nu ce supra, la poliția unde-i? Vrei să duc?
Dacă vrei te duc la poliție. Nu, nu, nu la poliție. Da, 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 înțeles, nu, dar unii poliția, adică mașina este acolo fără să... Ah. Înțeles. A înțeles altceva. Ah, nu, nu, ferească Dumnezeu să merg la poliție, că acolo dacă merg acolo rămân. Da, dă-mă la garaj, te rog. Poți să mă duc la un caraj sau vrei să faci aici parada modii cu mine? Acum te duc imediat. Ce mașină ai, mamă? Ce dă mopedă când te sper? Cât am dat pe ea? Da, da. 35 de milioane. A, 35 de lei, am înțeles. Ro, Joe, mulțumesc mult, să ai poftă, să ai o zi frumoasă și ne vedem cu plăcere, da? Ne vedem un an nou fericit să doresc, pa. Mersi, mersi. Știe care fac de aici cum să-mi pun bani pe tab? Uite-mă cu banii, uite-mă cu tabul tău și lasă-mă aici să mă conduc cu tabul tău. Ia uite-mă ăla, ți-a făcut Dacia moții din gură, lasă că te prind eu, te-ai în gură. Îți zici tu cu sărăcia asta, dacă îți pică motorul. Ce ai mă, ăștia, Golf 3, Golf 6, tu ce ai? Arată-mă mașina ta, arată să-mi văd. Uite-mă aici. Domnul! Vrei să vezi mașina mea? Sunt aici, stai aici. Nu te-ai spărat, te ajut? Sau ce s-a întâmplat mai exact? Nu știu, nu știu, era mașina asta și am vrut să-mi prind mai încolo, dar nu prea mere. O, nu prea merge, e audio-ul tău sau... Oră mă uși? Da, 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 stai că împing aici. E mașina ta sau vrei să o duci la fier vechi? Nu, nu, am prins să nu mă acolo, că am mijlocut. Nu, lasă că chem eu poliția acum și vezi ce-ți facă. Ce zici? E mașina ta sau vrei să o ciordeci? Nu, mă, nu-i mașina mea, am împins-o mai acolo că era mijlocul drumului. Păi și sună-mă la poliție când vezi o mașină așa, mă. Nu, du, nu, nu pune parcat, nu parca ca să fur să o duci la servic. Lasă că te știu, pentru că mașina asta pe care tu ai acum oricum, nu, de unde o ai? De unde-s banii? A, da. De unde, mă, de unde-s banii din, de la mașina pe care o ai acum? Ce, mă? Te interesează, te interesează? Uite, mă, ți-a vrut să fure o mașină parcă... La ce mașină ai de acolo? Asta vrea, băi, să, asta vrea să fure o mașină... Prietene, uite-te ce mașină am eu și tu-mi zici mie de furat mașini și de... Aha, lasă că știu eu de unde aveți voi bani. Lasă că știu eu de unde aveți voi bani. Lasă-mă, lasă-mă să plec eu cu o Golf 6 meu. Da, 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 da. Să-mi suși coaiele. Deci, în orașul ăsta nu știu cum, dar n-am mai văzut așa ceva. Ce mai ceva a făcut ăsta? Uite-te, mă, și îmi dă o mașină mea care am cumpărat-o acum, am cumpărat-o acum 2-3 zile și îmi dă o mașină, tu vezi? Cine? Mi-a zgâriat mașina de mentul ăla cu mașina lui, se crede că are bani, am făcut din, de la puf, numai bani și... Bravo, leu! Tu vezi, nu? Ce oraș prost, tu la gură de oraș mai în fesă. Mergem la poliție acum că nu se poate așa mai în fesă, ei.
La poliția asta de mente nu știu ce face, mă, în orașul ăsta. Doarme non-stop, doarme, nu-i mai văd. Unde pula mea stau ăștia, mă? Jo, vreau să fac o reclamație în legătură cu Aromozis. Da. Vreau să fac și o declarație în legătură cu un accident care mi s-a întâmplat în oraș. Păi da, dar eu nu sunt polițist. Păi și unde sunt polițiștii? Păi nu știu. Trăim noi în siguranță, trăim fără poliție aici în oraș, tu îți dai seama? Ce să fac tu, domnule? Păi hai, mă, să protestăm ca de cum o să ne strângem aici toți să... polițiști, bro, ne trebuie polițiști pentru că dacă nu o să murim. De ce nu vă faceți dumneavoastră polițiști? Păi unde, mă, să mă facă? Vreau să mă înscriu și eu, dar unde să mă fac dacă aici nu e nimeni? Uite, uite-te și tu, e gol. Ce? Ce? Eu știu ce să zic, domnule. Hai de capul meu, nu, de... Cam ăsta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți videoclipuri de genul, apăsați pe butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!